Record absolut de înscrieri la etapa de coastă de pe Valea Cetății de la Râșnov. 100 de mașini vor urca în acest weekend într-o etapă istorică desfășurată, din păcate, fără accesul publicului. Record de participare pentru coasta de la Râșnov. Numai puțin de 110 piloți s-au înscris la cursa de pe Valea Cetății, a doua etapă în cadrul Campionatului Național de Viteză în Coastă. Deși este o cursă de casă pentru brașoveanul Octavian Ciuvică, apărarea victoriei din prima etapă este foarte dificilă, pe lista de start a etapei numărându-se printre alții campionii Silviu Dumitrescu și Lucian Răduț. Ne mai desparte o zi până la startul celei de-a doua etape din cadrul Campionatului Național de Viteză în Coastă. Trofeul Râșnov, o etapă de casă, o etapă cu record de participanți, 110 la număr. Victoria de la Cheile Grădiștei mă obligă să fac o figură frumoasă și aici, acasă, în fața brașovenilor, chiar dacă voi avea cei mai puternici adversari. Vom respecta toate normele COVID, chiar dacă spectatorii nu vor fi alături de mine pe celebra probă ce leagă Râșnovul de Poiana Brașov.